Hei, salut, eu sunt Dariu și azi, azi voi începe un canal de YouTube. Da. Ok, voi începe un canal de YouTube. Ce voi face? După cum vedeți și aici, gaming. Voi face fucking gaming. Da, gaming. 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 Da, gaming. Da. Și cam atât. Da. Chiar primul episod vreau să că am avut. Și am avut un canal de YouTube. Haideți că vi-l arăt chiar acum. Fac. Bun. Acum vi-l arăt eu. Bun, dăm aici. Penny Production. Știți ce mă enervează cel mai mult la telefonul ăsta? Care din asta. Vedeți? Din asta. Și acum, da. Și când vreau să scriu ceva, se tipați. Da, spun, ok. Fac deși. Canalul meu. E, ok. Darius. Sergiu. Nu știu, chiar nu știu. Bun. Fac. Camera mea. Camera mea. Ce mai camera mea? Fac și vreau camera fucking mea. Vreau camera fucking mea. Vreau fucking camera. Bun, ok. Nu vă pot arăta. Acum acces fucking upload, da, pe canalul meu. Nu știu. Nu o să vă las în descriere către canalul meu. De ce? Pentru că sunt nesimțit. Da. Bun, ok. Hai că l-am făcut cam de 3 minute. Cam atât a fost pentru acest... Da, iara. Cam atât. Ce tot am părpăt? Am uitat. Cam atât a fost pentru... Iara. Dar nu pot să-mi închei episodul. Cam atât a fost pentru acest episod. Vă rog să dați un share, un subscribe, un like și un comment. Și eu am păr pe limbă. Bine, pa, pa!